Ca să dai mai în față. Hai, dă că mere, n-are nimica. A, să-ți speri. Lasă, că și așa-i speria. Mai dreapta a lui. Mă las că vine. Ia atent, acum ce o faci? Stai, acum. Dai, că mere, dai! Dai mai în față! Dai mai în față! Ia atent, te rog! Așa te potești! Rog, i-am upat! Am urcat-o din prima! Niciodată de acolo nu urc! Lasă-o jos! Nu! Nu urcă de acolo niciodată! Nu bolovan și nu o auto! Ai băgat-o bine! Acum dai cu fața, să întorc cu fața! Ia la mine! Poți să știi, motorul ăla niciodată nu-l gata. Veci! Bă, rămâneam tot timpul din cauza Omule, motorul ăla nu să-l gazi în viața ta. Spun! Dai în spate! Hai că vă blochează! Da. E gata! Du-te să tragi. Ștefan! Hai acolo, ca să înțelegi ce se tragă de tine! Băi, Radu! Niște bolofani! Trage! Gata! Tragi! Hai, Ștefan! Acum, auzi. Radu, acum îmi place de tine. Lasă-ți drumul mă. Păi da, nu. Știi și aici, am urcat pe aia, nici s-ar putea să fie câmp. Cu cap, tată, tu să urci. Nu înțelegi? Eu știu. Asta e grea și după aia e câmp. Corect. Tot aia. Că eu m-am băgat pentru Ravena aia, știi, că la început. Un pic spectacol. Ravena aia de la început. Da, știu. Da. Eu pentru aia m-am băgat, adică e noroi și acolo e topor. Da, nu. N-au fost. Când am intrat la început. Dar n-au fost. Dar n-ai de unde să știi de acasă. Oli, haide-mă, fără cu față. Hai aici. Ați faceți, bă, aparatul tău. Tot cu aparatul meu să ne pun. Hai, bă, dă-mă aparatul! Lasă-mă că te vedem și aici. Lasă că este fotograf. Nu dăm aparat. Stai pe unde? Ștefan! Dar nu-i bine, cum faci, sta pe râu în sus. În apă stai. Tu în apă stai cu spatele către el. Stai în apă. Da. Se legat de tine. Da. Ce nu? Nu, ăsta mare la mic. Ăla da. Dai drum! Ăla deschide geamul în pulă ăla. Robert, dai drumul! Trage! Trage că s-o fugi! Dai invers! Dai!
Gros, dă-i la gros, dă-i la gros. Ce? Asta, cu benzina, da, benzina? Nu, de-aia nici nu, că nu mai pleca. Asta e de 150 de cai? 150 de cai. Da, asta de 200 și. Deci una de 200 de cai criminale. Asta cred că e, că așa ziceau la De 200 de cai are? Nu, 3500, 3500 de 200 de cai. De 3000 ai tu. 3000 pe 6. Vezi 6, 150 de cai. Dar oricum rup. Dar tu rase care ai tu... Am Îl dă peste cap! Mai da din rost, numai din troliu! Dar nu oricum ar da de peste cap! Nu are cum! Îl dă peste cap! Mai dai un pic! Îl dă peste cap! Da, dar nici nu e bine, săratul. Mai bine îl trăgea el! Da? Ștefane, trage-l tu, că mai bine îl trage, că te dai pe dungă! Bă, dacă nu sapi cu roțile și atunci dai numai din troliu, troliu se ridică. Se ridică și ușor peste aia. Nu contează. Nu trage, troliul duce, pe troliul ridică, mă, nu trebuie să dea din rost. Cine? O rupe! Nu există de așa mai Dar de încet, ce mai... coborâ pe acolo, mă? Ce nu să știu? Bă, dar de ce coborâ pe acolo? Tante? Dar nu, l-o tras malul. Pe aici, așa? Nu, odată înapoi și odată înapoi. Nu mai da din rost, bă! Lasă roțile, nu mă accelerează să aibă putere troliu. Virează dreapta! Ia dreapta! Dreapta! Dreapta, mai mult, mai mult! Ia dreapta, mult, că nu poate aici. Ia drumul! Hai cu el! Hai cu troliu, că nu ești de acolo, dă-i! Dă și din roț ușor acum! Da, mergi din rost acum. Dar nu înțeleg de ce nu-i trage. Ce ne trage? Uite-te, uite așa-o făcut aici. Explicați numele. Trage, trage! Invers! Ia, ce nu-i da drumul! Ține accelerată tot timpul când tragi cu troliu, să aibă forță! Dai curent în baterie, cam pe rad. Bă, trage, mă, acum, tu-i dai drumul. Trage, Robi. Trage, nu-i da drumul. Bă, invers, stop! Invers! Așa, bun! Dai, dai, dai! Robert, ușor! Dar n-aude. Nu cade, bă, că nu... Bă, nu așa ușor. Ușor! Dai și din rost. Ușor! Din rost! Ușor! Ușor! Robert! Dar dai fantâia! Bată-l viteză! Și dă-i drumul, la îmbreaz să meargă! Vede, ai grijă la copac, ai grijă la copac! Nu cade, bă! Bine! Dă-i! Mai hai, mai hai! Hai, mai hai un pic! Hai! Nu, că leagă de aici de alt copac. Hop, stai, dai! Lasă-l un pic mai înapoi!
pic în troliu, trageți un pic până mai... Să strici sau ciucul, de n-are rost. Mai dai, mai dai. Dai. Dar nu știu ce zice urcam stilarea. Dar nu este bine cu planul. Dar nu ceva în regulă aici, că nu... Eu zic ușor, ușor. Joacă și la Robert ușor. Next! Nu-i bine, de acolo du-te! Lasă te duce, stăm acolo. El are putere, el are altă. Degeaba, mă, să-l facă, nu contează, nu lăsa. Nu lăsa, că el are greu. Nu, de el are greutate. Dar nu trebuie curate, mă. Trebuie că ai, el nu are greutate. El are greutate, el se duce în relantiu. El în relantiu, iată. Unde e Ciprinul? Unde e Ciprinul? Bine, ideea după al doilea, al treilea și au cam rupt. Ăsta e ultimul? N-ai mă treabă, e vin cu blană, mă, nu cu blană te mă. Dar dai să ce frumos urcă ăsta. Ăsta e profi. Ăsta e automatic. Ăsta urcă, i-am spus, nu-l faci. Ăsta e Pajero Lancer. Hai, mă, frumos. Deja ai prins. Hai, mă. Nu se vine Deja gata. Acum, nu o lăsa că te duce exact pe urmele lui. Acum înapoi îl duce exact pe urmă. Dă-i încetul pe el și te... Da, pot. Hai! Așa, hai! Și un pic încolo. Așa, dă-i! Nu mai poate. Las pe spate. Totuși trebuie un pic de turație, că nu poate. Îi trebuie un pic, nu pot, îi trebuie Un pic de turație trebuie, că nu poate. Dar cum are greutatea dincolo. Dai mai jos! Dă-i mai jos! Lasă înapoi! Și uite-te la el când îți face semne. La mine dai spate! Dai înapoi! Camere, camere! Mai târziu un pic. Dai! Dai, mă! Am uitat, mă, că... Ha? Na? Na? Da? Hai! Bă, trece Skoda! Mai faci că legăm pe numele ta în spate! Lasă-l mă un pic, că-și ia și după aia urcă. Dă-i mai în spate, în schipi, să avem colegarea! Acum, dă-i! Lui nu-i sănătos toți la cal, nici omul ăsta. Stai pe sus! N-are cum să plece de acolo, că pietre, de sus. Lasă să meargă până jos. Degeaba, mă, nu! Trezesc, pantâia, 1800 rați. Sura mea, mergea! Bă, dă-te jos, nu se lege, du-te, mă, du-mă! Ștefan! Dacă o lași un pic mai jos, cred că ți-ai demarat și urci. Dar dacă o lasă jos, urcă. Se duce în râu ca Robert. Dacă i-ar da, fii atent. Dar nu se duce în râu, dacă e de marșalier și Dacă e de accelerează un pic. marșalier și de turație, nu se duce în râu. Păi da, normal. Mere drept în turație. Dă tare, marșalier, împingi. Oh, dar nu dea mult și tu, că după aia nu mai Ba, tragi. că el poate de acolo. La el nu-i problemă. Ai cablu. Dă mai, dă aici! Păi bagă Iona și te duci la râu. Dă mai în spate, bă, ce faci? Ce-n tirania. Dă mai, dă un pic acolo. Da, mă, Skoda e aici. Haide că după aia le dăm toate și ne trage. Nu știu pe unde fi venit, dar o venit. Da, dacă n-are nicio aderență. Dă-i, mă, mai dă-i. Bun! Pune-ți niște lemne la rost. Nu trebuie, mă. Cum nu, în față. Ridică-te mai multe ori. Ridică-te mai multe ori, clapeta.
Hai, să fac o gale de. Apasă un pic pe mașină că e torsionată. Nu, mă, are problema. Torsionată un pic. Nu, mă, are probleme cu ușa. Are probleme cu ușa. O ținea apa, o împingea apa prea tare. Bă, dar uite unde e HIV, mă. Vine după noi, o să vezi. Uite, uite, Eu la lemn, nu mă. Facă dreapta! Dai cu dreapta! Uite, gata! O băga ceva în portbagaj. Lemn. Este lemn, e? Nu vezi, doamne. Niciodată nu. Studiază terenul, poate dă și el o tură pe sus. Trece și el apa. Dar ia ochetul de pe... Mitsubishi și Grand Cherokee care nu urcă pe aici. A urcat bine patrolul. Patrolul urca cel mai bine. Da, am văzut, era mai avea un pic și scădea pistoalele, pare. Mie? Dar meu n-au dat frumos. Dar meu acolo îi place, deci dacă nu vede roșu... Nu-i place, ăla numai acolo. Nu că e, dar... Radule numai la consum îi place ăla. Deci la roșu, dacă vede roșu acolo... Turbă. A meu. Da, normal. Gata, hai. Hai, trompul! Cei că rămâi! Bă, Dane, și-am crezut că tu poți să ai probleme. Ce? Ce? Tu n-aveai cu ce, așa ai? Da! Unde? Hai, știu. Acolo, zici, nu? În spate. Da, de acolo unde le-am picat eu cu Virgil, mă, în grotele alea. Deci cine ai cine cu ce acolo? Hei! Lasă-ne, bă!